bani. Nu sunt bani pentru cultură, ci că Timișoara este capitala culturală în 2023 a Europei. Se vede. Se vede pentru că primăria investește fix 0 lei în lucrul ăsta. V-am spus, se irosesc bani inutil în proiecte ale useriștilor, ale firmelor arondate la acest partid neomarxist, care l-au finanțat pe Fritz în campania electorală. Și noi, timișorenii, ce beneficiu avem? Niciunul. Urmează să falimenteze Coltermul, să trimită din insolvență în faliment, să vină străinii să pună monopol pe energie. Că ăsta e scopul. Utilitățile, fie că vorbim noi de curent electric, de căldură și de apă caldă, de gunoi și altele, ar trebui să fie în totalitate românești, nu ale străinilor. Pentru că fără asta nu putem să trăim, nu putem să avem un oraș decent, cu condiții decente. Înțelegeți, oameni, pentru ce am ieșit în stradă, pentru ce am creat această petiție de suspendare a lui Fritz, de intrare în referendum și apoi în alegeri libere. Să avem un primar naționalist, un primar român, căruia să-i pese de timișoreni și de Timișoara. V-am zis, din orașul Florilor am ajuns o ghenă de gunoi a României. Să vă duceți prin cartierele mărginașe și chiar pe zona râului Bega, să vedeți ce gunoaie sunt acolo. Cam asta a ajuns Timișoara sub administrația useristă a lui Fritz. Bătaie de joc, un scuipat pe obrazul nostru al cetățenilor Timișoarei, al plătitorilor de taxe și impozite, triplate, dublate, mărite de această administrație, care nu-i pasă absolut deloc de noi, de cetățeni. Oare cât mai îndurăm acest primar? Oare când ne vom revolta? Oare când vom înțelege că doar semnând această petiție de suspendare a lui Fritz putem să ne luăm înapoi Timișoara din mâinile neomarxiștilor? Fritz, acest agent infiltrat venit tocmai din Germania, care nici măcar CV-ul nu și l-a publicat, tocmai de asta. Asta a fost școlit să vină și să pună pe butuci toate întreprinderile de stat pe care le mai are în administrare primăria municipiului Timișoara. Și vorbim aici de Serviciul de Transport Public Timișoara, de Colterm și de altele. Înțelegeți? Ăsta e scopul străinilor. Avem un primar neamț, mai avem un președinte neamț care mai e un pic și ne bagă în război. Nu v-ați săturat oare de mizeria asta? Oare atât de fraieri suntem noi românii să acceptăm să fim conduși de alții, când am putea să punem piciorul în prag, să semnăm această petiție, să ne luăm Timișoara înapoi din mâinile lor și să facem din Timișoara ce a fost odinioară, orașul florilor, al culturii, nu gheana de gunoi a României, capitală culturală europeană. Deja îmi sună deplasat lucrul ăsta, pentru că adevărul e exact opusul. Care cultură? Cultură neomarxistă. Aceste festivaluri LGBTQ fac parte din cultura pe care Uniunea Europeană ne-o bagă pe gât. Și care a fost scopul și care a fost costul intrării României în Uniunea Europeană? Falimentarea fabricilor și uzinelor pe care le-au construit părinții și bunicii noștri. Le-am falimentat ca să intrăm în Uniunea Europeană și să devenim piață de desfacere pentru ei, pentru nemți, pentru francezi, pentru italieni și pentru alții. N-am nimic cu ei. Nu sunt rasist, nu sunt xenofob. Sunt români și văd exact că sărăcim de la o zi la alta doar pentru că nu conștientizăm că nu trebuie să mai votăm străini în funcții de demnitate publică, în funcții în care banul public și deciziile sunt atât de importante pentru viața și sănătatea noastră, a timișorenilor, a românilor. Datoria primăriei Timișoara a ajuns la o cotă inimaginabilă, peste 60 de milioane de euro. Cine e vinovat pentru toate lucrurile astea? Dacă nu actualul primar și Consiliul Majoritar USR, care taie și spânzură. Am auzit timișoreni care spuneau: domne, nu-l lasă robul și cu ai lui să-și facă treaba. Omul ăsta ar vrea să facă ceva și nu poate. Păi cum nu poate când are majoritate în Consiliul Local? Deci, practic, toate proiectele pe care le propune în Consiliul Local trec la vot.
Înțelegeți, oameni buni, despre ce e vorba? Nu că vor fi buni să mergeți pe partea cealaltă. Alt mafiot. Sunteți de la AUR? Deci nu suntem de la AUR, suntem naționaliști, dar nu de la AUR. Această acțiune pe care facem astăzi e o acțiune civică. E o acțiune prin care vrem să trezim conștiința națională a timișorenilor, a locuitorilor Timișoarei, a plătitorilor de taxe și impozite, care suferă, care s-au trezit că din ianuarie trebuie să plătească facturi dublate la energie, la căldură și la apă caldă, oameni buni. Și, vă amintiți, prin octombrie, noiembrie, câte blocuri n-au avut căldură și apă caldă? Ne-am întors în epoca medievală, să ne spălăm la Lighean sau în Bega. Vreți să se întâmple la fel? Fritz vrea să falimenteze Coltermul. 50.000 de abonați ai Coltermului ar putea rămâne fără căldură și fără apă caldă, începând din toamnă. Acolo se va ajunge dacă nu ne trezim, dacă nu semnăm această petiție de demitere a lui Fritz, dacă nu luăm atitudine, dacă nu punem piciorul în prag. Pentru asta am ieșit în stradă azi, pentru asta militez de mai bine de 3-4 luni de zile. Și o fac pentru că chiar vreau o schimbare în Timișoara asta, dar nu o schimbare cum vor străinii, cum vor partidele politice mari, aceste grupări mafiote, care ne distrug pe zi ce trece. Țara, nu numai Timișoara, numai municipiul în care locuim. De asta vă zic, treziți-vă, timișoreni, luați atitudine, puneți piciorul în prag. Haideți să-l așezăm frumos pe acest Fritz, pe un scaun, într-un avion și haideți să îl parașutăm înapoi. Unde? În Germania natală. Să vadă că românii s-au trezit și că românii nu mai vor străini în funcții publice. V-am spus, au strâns peste 5.000 de semnături. Ne trebuie 66.865. Preconizez că în aproximativ 6 luni vom strânge toate semnăturile necesare pentru demiterea lui Fritz. Dar e nevoie de implicarea voastră. Nu pot eu să fac toate lucrurile. E nevoie să vă implicați, să semnați și să vă alăturați demersului nostru, inclusiv să strângeți semnături alături de noi. Pentru că e interesul vostru, numai al meu. Chiar dacă și eu sunt locuitor al Timișoarei și eu plătesc taxe și impozite ca voi aici. Vă amintiți? În octombrie au fost oameni care au murit de frig. Chiar nu vă pasă de oamenii care au avut de suferit și care au ajuns la 3 metri sub pământ din cauza incompetenței lui Fritz. Și intenționez să spun neapărat incompetență, când rea voință. Ăsta e pus să distrugă. Să distrugă tot ce au construit părinții și bunicii noștri. Ne aflăm aici, în fața operei, locul unde au murit părinții și bunicii noștri. Pentru ce au murit ei? Pentru libertate, demnitate, libertate de exprimare. Mai avem noi oare lucrurile astea? În Timișoara, în România, anului 2022, ușor, ușor, nu o să mai avem dreptul să ieșim nici măcar în piața publică să vorbim. Veți vedea unde se va ajunge. De asta zic, haideți să nu pătăm memoria înaintașilor și haideți să luăm exemplul lor. Haideți să scăpăm de tirani, de străini, de incompetenți, de parașutați de nu știu ce țară. Haideți să semnăm petiția pentru demiterea lui Fritz. Haideți să fim români în primul rând și buni creștini. Că neomarxiștii ăștia de la USR Plus nici măcar valorile creștine nu le mai respectă. Că altfel n-ar promova homosexualitatea și alte mizerii. Ăsta e scopul. Migrația în masă, homosexualitate, asta ne dă Uniunea Europeană și, desigur, aceste partide aservite instituțiilor UE, așa cum e USR Plus și alte partide. Pentru că nici PNL-ul nu mai e ce a fost odată. De unde atâta liberalism? Că tot progresism promovează și ei. Altfel n-ar fi făcut anul trecut alianță guvernamentală, oameni buni. Stânga se unește cu dreapta. În folosul cui? În folosul meu, al tău, al vostru. Nu în folosul lor. Al intereselor lor mărșave de partid. În interesul celor care îi finanțează în campanii electorale și apoi le spună ce politică să poarte pe toată perioada mandatului.
acelor care spun ce să mai falimenteze, ce să mai decapiteze, că v-am spus că vor să falimenteze Coltermul și STPT-ul. Ne mirăm că a crescut prețul la biletele în transport în comun, la taxele pentru parcări și altele, impozite și eliberări de documente pe care le face primăria. Păi nu vă mai mirați, oameni buni! Totul se întâmplă cu un scop. Scopul este să ne sărăcească, să ajungem să nu mai fim în stare să ne plătim impozite, să rămânem fără proprietăți, fără locuințe. Ăsta e scopul, oameni buni! Ăsta e scopul! Ăsta e scopul numai al lor, al tuturor, și friți, și romul, și toți!